Salutare, bine v-am regăsit, un nou episod Podcastul la Cap, acela studio Tele7 ABC din cartierul militar. Eu sunt același Emil Calinescu. Trebuie să spun dinainte că e filmat, dar va apărea cu câteva săptămâni întârziere. În momentul care este filmat este încă în desfășurare Bookfest, așa că lângă mine am un scriitor, dar să lăsăm pe el să se prezinte. Da, te salut și mulțumesc pentru invitație. Mă numesc David Seco, sunt, după cum ai spus deja, scriitor, dramaturg, sunt student la regie de film la Cluj, cochetez și cu regia de teatru și acum am lansez la Bookfest volumul de debut, Războiul fără veac, la editura Junimea și îmi face mare plăcere să fiu aici și să stăm de povești despre literatură și nu numai. Bun, hai să începem cu începutul, că mi-a atras atenția cineva când am spus pe cine am invitat. Care este originea numelui tău, Seco? Așa, e pseudonimul meu literar. Deși așa îmi spun și prietenii, și cred că a pornit, a fost un alint prietenesc. De fapt, prima dată mi-a spus așa proful de geogra în gimnaziu și ne-a zis Seco. Prescurtare mă cheamă Secoșat. Ah, ok, deci cred că asta e numele tău real. Okay. Nu, că m-au întrebat mai mulți dacă sunt maghiar sau polonez. Cred că cineva m-a întrebat dacă am rădăcini japoneze și nu. Și mi-a rămas... Maghiar nu sună. Bine, acum lumea a încercat să ghicească așa o naționalitate posibilă și au fost mai multe variante. Dar de ce cu cap atunci? Păi așa am simțit eu, am vrut să-i dau după aia un twist. Mi-a fost drag și când chiar a fost cazul să încep să semnez niște lucruri pe care le public, am simțit așa că e un twist necesar, nu știu, pur și simplu să-l fac mai... Dar a fost din nou, a fost o chestiune de instinct, nu am neapărat o explicație, n-am ales, n-am stat să mă gândesc care ar fi. Pur și simplu am simțit că așa trebuie să fie, că așa îmi place să fiu și să mă vei face filme tot David Secovești. Da. Bun, tu ești născut în Timișoara, nu? Da. Bun, și de ce la Cluj? Păi studiez regie de film și la Timișoara nu avem... Nu e regie de film la Timișoara. Nu e regie de film. Bun, dar de ce la Cluj și nu la București atunci? Pentru că mi-am dorit să merg Am studiat, am cercetat, am vorbit cu diversi oameni și am ales facultatea de la Cluj, ajungând eu la concluzia că a fi mai potrivit pentru mine, că e... Și într-adevăr, e un mediu mai boem la Cluj, mai așezat, mai... propice pentru inspirație, pentru plimbări foarte lungi pe malul râului și cumva... Păi avem și noi Dâmbovița. Păi da, dar Someșul, spre deosebire de Dâmbovița, e mult mai literar, mai romantic. Dâmbovița are un alt avânt și un alt spirit. De fiecare oraș cu râul lui și fiecare râu cu spiritul lui. Bun, dar atunci următoarea întrebare e evidentă. Timișorean s-a dus la Cluj să fac facultatea, dar cartea și-a scos-o la Iași. Da, corect. Și trebuie să-ți mărturisesc că nu am fost la Iași până acum. Deci nu am pus picior. Zic cum ai ajuns la Junimea. Important. Da, am în 2002, anul trecut, în 2024, când a fost Bookfest la Timișoara, în 2024, eu terminasem volumul și domnul profesor Vasile Popovici, care m-a ajutat foarte mult, a fost foarte generos, m-a ajutat să... Profesorul de-al tău din liceu sau? Nu, este profesor la Universitatea de Vest, fost diplomat, scriitor, critic literar, unul dintre cei importanți intelectuali timișoreni și un om extraordinar. Și el mi-a citit cartea, i-a plăcut și atunci la Bookfest mi-a făcut cunoștință cu doamna director de editura Junimea, doamna Simona Modreanu, și am stabilit să le trimit manuscrisul și să îl evalueze așa cum se evaluează toate manuscrisele de către editură și în urma acestei evaluări am primit răspunsul afirmativ că le place și că o să-l publice. Și când a apărut exact cartea? Acum o lansez la Bookfest, dar ea a apărut de cât timp, de câte luni? Ea a apărut, am lansat-o la Bookfest la Timișoara la finalul lui martie. Deci martie 2025. Martie, ok. Martie, cred că așa scrie și pe ea. Deci e încă relativ proaspătă. Dar crezi că e mai ușor pentru un tânăr scriitor dacă e din provincie, cum ai zis tu, că ai cunoscut un intelectual din Timișoara? Crezi că e mai ușor să ajungi să publici dacă ești din Timișoara sau din Cluj, decât dacă ești din București? Nu mi se pare că e mai ușor. Mi se pare că, în esență, la baza procesului de publicare stă și o să stea întotdeauna
calitatea materialului și așa ar trebui să stea și atunci cred că de oriunde ar veni acest tânăr sau nu neapărat tânăr scriitor, dacă va prezenta unei edituri un material pe care această editură îl va găsi bun și care le va stârni interesul, atunci o să-l publice. Eu așa cred. Bun, dacă nu ai fi avut recomandarea acelui intelectual fost diplomat, crezi că te-ar fi primit editura Junime? Ei au public pe site-ul lor faptul că așteptăm orice autor să ne trimită și să ne evalueze. Tu te-ai răspuns oficial. Eu te întreb mai puțin oficial. Crezi că a contat acea recomandare? Cred că contează orice recomandare a unui om de calibru care te apreciază și care îți apreciază munca. Și cred că e un lucru bun în societate. Adică îl privesc ca pe un lucru bun. Ca să continui întrebarea, crezi că asta este soluția, să găsești un om de calibru care să placă scriitura ta și care să te recomandă unei edituri sau alteia? Nu, dar din nou, nu cred că asta este soluția standard, nu cred că ăsta e sfatul pe care aș da acum cuiva aflat la început să se ducă și să găsească o persoană care... A fost cât se poate de organic tot ce s-a întâmplat, în sensul în care domnul profesor m-a căutat pentru o dezbatere despre Revoluție care s-a întâmplat în decembrie 2023 și unde au fost mai mulți oameni și a dorit să fie câte un reprezentant al fiecărei generații care să vină cu o perspectivă asupra evenimentului. Dar de de tine? Timișoara, pentru că am fost la Loga, la Liceul Loga din Timișoara și pe zona de teatru mai lucrasem deja și pur și simplu cred că a căutat pe cineva care să fie interesat pe partea asta de istorie și eu deja îmi manifestasem interesul pe zona istorică și atunci am participat la acea dezbatere și ulterior l-am rugat dacă poate să-mi citească o nuvelă pe care tocmai o terminasem, ultima nuvelă pe care am scris-o, a patra, în ordinea din carte, cea despre Rusia lui Ivan cel Groaznic, și a citit-o, i-a plăcut și ulterior i-am trimis manuscrisul. Deci a fost cât se poate de organic, n-a fost o chestie de genul acum am terminat cartea să căutăm pe cineva care să... Bun. Aici este o culegere de novele, nu? Da. Spune un pic despre ele. Se cheamă Războiul fără veac. Care este subiectul principal al tuturor novelelor? Subiectul am încercat să fie clar încă din titlu și este acest război etern. Nuvelele se întâmplă în mai multe perioade istorice și liantul lor este tocmai această repetiție a unor lideri demenți, a unor oameni puși în situații limită care trebuie să supraviețuiască în momente în care pare că toată istoria se întoarce împotriva lor, că toate șansele sunt împotriva lor și al acestei ciocniri dintre forțe colosale ale istoriei și indivizi izolați, în aparență lipsiți de putere, care trebuie să înnoate împotriva curentului și să încerce să supraviețuiască. Și liantul acesta este. Și în fiecare nuvelă am conturat apariția unor figurine de lut care sunt explicate în epilog și dezgropate în prolog. Pentru că volumul coboară în timp, prologul setează totul sub zodia războiului din Ucraina, când arheologii care găsesc aceste figurine de lut misterioase aud la radio că a început războiul în Ucraina, dar nu înțeleg limba în care se vorbește acolo. Și ulterior figurinele apar și cartea coboară în timp. Italia ocupată de naziști, Spania ocupată de trupele lui Napoleon, armada spaniolă și invazia nereușită a Marii Britanii, Ivan cel Groaznic și opresiunea Novgorodului și cruciadele. Și în epilog, figurinele acestea își găsesc o explicație pe care nu o dezvălui. Bun, tu când te-ai apucat să scrii novelele astea? În 2022, deci în februarie cred că a început invazia în Ucraina. Și imediat după. Da, pentru că acela a fost și declanșatorul. Și practic în 2024 era gata, deci în 2 ani nu le-ai scris pe toate, nu? Da. Până în ultima zi, până când s-a publicat, am tot revenit asupra lor și am corectat, dar novela cu Ivan cel Groaznic a fost gata în decembrie 2023. A fost gata ultima novelă.
Deci 2 ani de zile, după aia le-am tot corectat, deci muncă propriu-zisă de scris, rescris și schimbat a fost cam 2 ani. Și spre 3 cu ceea ce a însemnat corectare și mici modificări. Cine a făcut aceste poze? Înainte de fiecare povestire este o fotografie generată cu AI? Nu, e o pictură, Moartea pe cal albă al lui Benjamin West din 1780 și ceva, scrie pe prima copertă, adică înăuntru. Este o pictură de la muzeul din Detroit, din Statele Unite. Eu am căutat, mi-am dorit să am o pictură, e aceeași care e și pe copertă. Deci este un tablou mare care este descompus în fragmente mai mici. Toate sunt din același tablou. Da, e același tablou. Și am căutat, ca să ilustrez cartea, mi-am dorit o scenă de război, o scenă intensă, crudă, sângeroasă, care să capteze cât mai bine spiritul cărții. Și am tot căutat tablouri și l-am ajutat, era mai problemă cu drepturile de autor, pentru că sunt foarte scumpe. Inițial mă orientasem către un tablou de Peter Bruegel cu tot așa o lucrare imensă a morții și a războiului, dar era de la Muzeul Prado și costa foarte mult. Și până la urmă am găsit, ca fiind fără drepturi de autor, fiind de acum 200 și ceva de ani tabloul acesta, și am scris mail la Detroit dacă... Drepturile sunt ale muzeului care deține tabloul, nu? Da, și teoretic este liber să fie folosit. Și le-am scris un mail, le-am spus ce îmi propun să fac cu el, că am un volum care urmează să apară și că mi-aș dori să folosesc tabloul lui Benjamin West ca să-l ilustrez și au fost de acord. Mi-a atras atenția, referent cartea, și este o poveste, se cheamă Corida pisicilor negre. Da. De ce pisicilor negre? Pentru că în novela respectivă, o să vezi când te apuci de lectură, este se întâmplă în Spania, ocupată de trupele Napoleon, în Madrid, și unul dintre protagoniștii acestei novele este un motan negru care se întâlnește. Novela este pe 2 planuri. Un plan este cel al mareșalului Murat, care orchestrează ocupația peninsulei și care pune la cale o rebeliune artificială a celor din Madrid ca să o reprime sângeros și să oprească orice fel de încercare de rebeliune în Spania. Și celălalt plan este al unui cerșetor care își duce veacul pe străzile din Madrid, bea rom și se simte bine și se întâlnește cu acest motan negru care se ține scai pe urmele sale pe măsură ce cerșetorul este arestat pentru că aude ce nu trebuie, la un moment dat aruncat în pușcărie, se întâlnește cu alți evadați, se evadează și tot așa. Și motanul se ține mereu pe urmele lui. Și corida este... Novela începe cu o coridă la care asistă marele stat major francez împreună cu regele Spaniei, fratele lui Napoleon. Și atunci e o combinație. Ai fost în Spania? Nu. Eu am fost în Spania și am văzut chiar corida. Wow. În Valencia am văzut și erau vis-a-vis niște protestatari din aceștia ecologiști care protestau împotriva coridei și o cruzime împotriva animalelor și așa. Și într-adevăr la coridă majoritatea spectatorilor erau străini. Da, deci corida, deși e tradiție spaniolă, e mai mult pentru străini. Da, a devenit o atracție turistică. Că și aici am umplut arena cu francezi, numai francezi în arena. Da, te întrebam, tu zici că ai asistat la o coridă, dar dacă n-ai asistat, te-ai uitat pe YouTube? Da, m-am uitat și m-am documentat și am căutat care este ritualul coridei, ritualul tradițional spaniol al coridei, ce se întâmplă cu taurul, exact care sunt mișcările, care e relația dintre toreador și taur. M-am uitat și la înregistrări și am încercat să capturez acest spirit al coridei. E legendă sau e adevărat că în unele locuri mănânci taurii sacrificați la corida? S-ar putea să fie o tradiție veche, deci să se fi întâmplat în jurul anului 1000, pentru că coridele sunt foarte vechi. Știu. Și perioada antică. Astăzi cu siguranță nu, dar în perioada antică e foarte posibil să se fi întâmplat, pentru că sunt multe tradiții ale multor popoare din perioada antică și chiar din preistorie, când au început să apară civilizațiile de genul ăsta. Deci e foarte posibil să fie avut această nuanță foarte sacră în cinstea zeilor, pentru că până la urmă taurii erau sacrificați și pe altare pentru zei
și atunci să fie avut acest element în plus de ne luptăm cu taurul, îl ucidem și aducem un sacrificiu zeilor la care participăm și noi gastronomic. Mi-am adus aminte de un banc, și că la o astfel de cârciumă unde se servea, specialitatea casei erau cojones de taur. Și la un moment dat se duce unul, mănâncă dita mai alea, mănâncă a doua oară o porție mare și a treia oară că vine cu un prieten, îi aduce o porție mică. Ce s-a întâmplat? Toreadorul n-a reușit de data asta. Da, intens. Da, într-adevăr, are o formă de adevăr. Uite, acum lucrez la un roman care se întâmplă în Africa și la un trib de vânători culegători din savană. Am întâlnit această tradiție perpetuată până în ziua de azi, ca vânătorii, deci partea leului în vânătoare, este organul genital al babuinului vânat, pe care îl mănâncă ca pe o delicatesă. Deci, da, până la urmă, dacă mâncăm animale, ce părți alegem să mâncăm din ele și ce animale alegem să mâncăm, devine profund legat de constructe sociale, de felul în care ne raportăm la anumite animale și de felul în care s-a format mentalul colectiv în legătură cu sacralitatea sau nesacralitatea unor animale. Dacă te duci în Spania, ai asista la o corridă sau prea sângeroasă? Nu, aș asista. Ai asista, ok. Aș fi un scriitor, un om ipocrit dacă aș scrie despre o coridă și m-aș feri să văd așa ceva. Nu, aș asista. Este un spectacol al cruzimii și al barbariei, dar eu nu pot să numesc sport, adică atunci când văd că este sport, zic, unde e sport? nu, Nu am nicio șansă. nu e sport. Din ce am văzut eu, erau mulți. Unii figeau o suliță aici, Da. unii nu știu ce făceau. Deci nu era un toreador versus un taur, să aibă o șansă. Erau mulți contra un taur care nu avea nicio șansă. Dar sunt, din câte știu, sunt două tipuri. Deci sunt mulți împotriva unui taur, e și ritualul toreadorului. Uneori se întâmplă să fie amândouă împreună, în sensul că toreadorul începe cu materialul acela roșu și e toată urmărirea și când taurul obosește, vin și ceilalți și masacrează. Așa mi s-a zis când am cumpărat biletele în 2015, era 12 euro biletul. Acum nu știu cât o fi, în Valencia, repet. Da. Și mi s-a zis de la casă, domnișoara de acolo mi-a zis că asta este o corridă specială Nicea Clasic. Da. Dar și ne-a întrebat, ați mai fost? Că eram eu cu un prieten. Zic, nu, n-am mai făcut nicio corridă. Și aici, ok, pentru voi nu o să fie mare diferență, dar asta este o corridă diferită. Da. Că normal, cred că, adică normal toreadorul este... Da. Dar acolo nu începea toreadorul, adică practic începeau ceilalți și toreadorul intra, și taurul deja s-a fixat aici, el era dezorientat, era... Da. Și erau mai mulți, adică mai mulți toreadori, mai mulți tauri și după aplauze și așa îmi dădeam seama că toreadorul vedet a intrat mai încolo. Da. Păi depinde clar că se schimbă de-a lungul timpului și în funcție de zonă și de ritual și de cadru legal, că sunt convins că, eu n-am cercetat, dar sunt convins că în 2025 cel puțin e foarte strict reglementată treaba asta, adică nu cred că n-a avut niciun efect campania de a opri genul ăsta de lucruri. Adică mi s-a părut un subiect literar relevant și acolo prefigurează destinul ocupației franceze, moartea toreadorului. Cu asta începe, nu strică. Legat de francezi, există coride și în Franța, în zona aia de sud. Nu știu dacă nu cumva e Catalunia sau... Deci este și în Franța. Ei am înțeles că consideră că este și o tradiție catalană. Da. Deci este și în Franța și în Spania, e ok. Da. Spune-ne, tu ai scris în afară de această proză scurtă, tu ai scris și dramaturgie. Da. În ce ordine? Întâi te-ai apucat de scris dramaturgie, apoi proză scurtă? Prima dată a fost proză scurtă pentru că eu am început să mă joc cu literatura, să scriu proză de prin gimnaziu deja, că mă atrăgea. Declanșatorul au fost testele pe care le dădeam pentru evaluarea națională, acele subiecte standard și le tot făceam și acolo pe vremea mea, că la un an după s-a schimbat formatul, eu încă am prins la subiectul 3 era o compunere liberă. Scrieți o compunere despre o după-amiază de primăvară. Și da, așa era.
scrieți o compunere despre prietenie, despre mare, despre o amintire dragă. Și trebuia să scrii 200 de cuvinte, nu mai știu cât, despre... Și eu, făcând acele exerciții, mi-am dat seama că îmi place foarte tare. Și mă străduiam, le făceam, pentru că aveam de făcut 2-3 teste pe zi și atunci deja făceam ca niște serii cu un detectiv care revenea sau cu niște reveneuri. Da, le am pe toate, le am acasă pe toate. Și atunci, prima dată a fost proza. Și încet m-am apropiat și de dramaturgie, că de fapt am intrat în clasa 10-a în trupa de teatru Heavenly Hell Timișoara și acolo există această tradiție de a ne scrie singur textele, deci de a face totul singur. Și acolo am participat în primul an împreună cu ceilalți la scrierea textului de atunci, un musical care nu s-a mai jucat. Anul următor, împreună cu un bun prieten care acum e și el student la teatru la Berlin, am scris la două mâini piesa din anul acela, Requiem, la care nu mai știu, n-ai fost, a fost la București, dar ne-am intersectat pe acolo, că ți-am zis că o să se joace. Da. Că mi-amintesc că a fost la serie de teatru studențesc și... N-am ajuns atunci, da. Da, am jucat acolo, după am jucat și la Bacău și în al treilea an am scris, am adaptat Legenda Meșterului Manole cu un twist modern, acolo am schimbat puțin datele, pornind de la ipoteza că dacă ne construim mentalul colectiv pe mituri atât de barbar înțelese, că mitul e frumos, dar se înțelege mot-a-moc, de exemplu, în cazul Meșterului Manole, se înțelege mot-a-moc că nu e nicio problemă să renunți la cineva drag chiar până la sacrificiu extrem ca să-ți duci tu la capăt viziunea și creația. Așa e perceput, așa e predat în școli și atunci a fost o revoltă împotriva acestei percepții și am zis că trebuie să... Ce anume e frumos Legenda Meșterului Manole? Mi se pare greșită de la un cap la altul. Nu mi se pare... așa cum este ea în original, doar că e prost înțeleasă în sensul în care în original, vorbind de un sacrificiu pe care Ana îl face din dragoste, sigur, totul funcționează ca o metaforă. Stai pe. Ea face sacrificiu conștientă fiind? Mie se pare că nu. Eu cred că da. Crezi că da? Eu cred că da, pentru că ea acolo se confruntă în drumul către șantier se confruntă cu o suită de fenomene potrivnice pe care Manole le cheamă și se roagă pentru ele și ea insistă în continuare. Eu cred că subconștient e vorba de un atașament profund care merge până la capăt. Și de asta mie mi se pare că dacă o înțelegem ca o mare poveste despre dragoste, care poate funcționa la fel de bine și reciproc, atunci funcționează, dar într-adevăr ea e văzută ca fiind așa și așa și este și predată și prezentată ca fiind un om genial care trebuie să-și sacrifice soția pentru munca lui. Eu nu sunt feminist de felul meu, dar aici mi se pare și mie greșit că el e bărbatul și sacrifică femeia. Da, eu sunt profund de acord cu asta dacă o vedem așa, dar eu din nou o văd ca pe un sacrificiu din dragoste. Deci Ana cunoaște relația dintre ei, este... Da, tu ajungi în momentul B. Momentul A este când stabilesc ei meșterii între ei, care va fi prima soție care va fi văzută, va fi sacrificată. Deci ei au stabilit ca bărbați că una dintre femei va fi sacrificată. Da, bun, asta punctual este complet greșit, sunt de acord. Este complet greșit. Dar eu mă refer exclusiv la drumul Anei și totuși să ne gândim că e un lucru care se întâmplă în țara românească, în zona fondării ei secolul 13, secole 13. Bun, da, dar să nu mai vorbim, să vorbim că e o chestie istorică și atât. Păi este istorică, dar mi se pare că este foarte relevantă și pentru prezent. Dar bun, acum am divagat un pic de la ce am făcut eu în Manole, că... Am o problemă cu Manole că încă se studiază în școală, e problema mea. Da, și eu sunt de acord, mi se pare că nu se studiază bine. Mie acolo mi se pare că este un germene foarte profund al cuiva care din dragoste înțelege că niciodată relația lor nu va mai fi la fel dacă obiectul pasiunii al unuia din cuplu nu este atins și atunci se sacrifică. Oricum Manole își găsește și el moartea. Deci e o chestie foarte profundă acolo, dar cred că trebuie studiată cu mai mare atenție. În textul pe care l-am scris eu, Ana se dă jos de pe zid și îl trage pe Manole la răspundere. Se ceartă, pleacă și Manole este cel zidit.
Deci eu asta am scris, noi asta am jucat, să ne înțelegem. Da, problema mea e altă, de ce trebuie cineva zidit? Adică nu știu, problemă. Pentru că e o chestie metaforică. Are legătură cu sacrificiul suprem pe care un creator îl face pentru creația lui. În sensul în care el trebuie să se pună pe el însuși acolo. Și într-adevăr, de asta am și schimbat mitul în adaptare, pentru că așa cum e văzută, nu mi se pare în regulă ca cineva să pună el pe altcineva în locul lui, adică un creator nu are dreptul să sacrifice pe altcineva în afară de el însuși pentru creațiile sale. Și mie așa mi se pare că e văzută și prezentată ca fiind un om care, da, uitați, e ok să facă chestia asta pentru că are o misiune și în numele misiunii este ok să își sacrifice soția. Acceptăm asta și asta nu trebuie să acceptăm. Mi se pare că e greșit să fie prezentat așa. Reformulez întrebarea. Crezi că ar mai trebui predat în 2025? Da. Da? Cred, dar nu ca, cum să zic, fiind un mit fondator și fiind una dintre poveștile importante care există în spațiul românesc, cred că trebuie predat. Dar eu cred că trebuie predat în școlile din România și Shakespeare, cred că trebuie predat și Dostoievski, adică dar face parte dintr-un canon. Știi că e culmea că eu în 2001 am intrat la liceu, în 2005 am terminat. În 2001, manualele alternative de limba română erau pe teme și la tema iubirea am făcut Romeo și Julieta. Da? Da. Wow! Păi și ce n-ai să schimbat? Nu știu. Că eu simt că lipsește foarte tare literatura universală din peisajul românesc, adică toți copiii îi detestă profund pe Blaga și pe Sadoveanu pentru simplu fapt că aud doar de ei din aceleași eseuri standard pe care trebuie să le tocească și să le... Sadoveanu e greu. Dacă mă întreb pe mine, Sadoveanu nu este de clasa 9 sau clasa 10. La fel Păi și ce, Marin Preda este? Marin Preda este. Cum să fie? E mult mai ușor. Nu mi se pare. Eu citesc Boromeții cu plăcere. Sadoveanu, dacă îmi dai Frații și drept, și acum mi se pare greu aia. Da, tu în program ai Baltagu. Baltagu este banal, nu mai banal, este foarte frumos. Da, are o frumusețe, dar Baltagu e mult mai simplu ca Boromeții. Da, dacă e strict Baltagu. Păi luăm strict, că noi acum vorbim de cărțile punctuale care sunt în programă, că lumea nici profesori, nici elevii rare ori să mai duc să mai citească și altceva. Da. Să ia Baltagu se face. Da, eu am avut textulețe mici de Sadoveanu și în clasa 4 și nu înțelegeam nimic din ele. Îmi pare rău. Eu n-am avut textulețe de Sadoveanu în clasa 4, dar da, e într-adevăr, e profund și are scrieri foarte complexe. Mie de el nu-mi place din alte motive. Mi se pare... Politice, evident. Și mi se pare că și asta ar trebui să se prezinte în școală. Bun, trebuie să prezinte, de aici nu sunt de acord să scoți pe motive politice. Nu să scoți, dar să-l prezinți. Rămâne un autor mare cu scrieri importante, dar mi se pare important ca lumea să știe tot. Tot ce a făcut, la fel cum e important să știm și marile opere ale lui Eminescu, dar și derapajele naționaliste și hipersexuale ale lui Eminescu, adică să știm tot. Adică opera lui publicistică, nu numai... Da, exact. Sunt de acord. Ce ziceam? Uite, de exemplu, eu am studiat Mircea Eliade în școală. La Țigănți nu înțelegeam mai nimic. Eu nu știu exact în fiecare moment unde mă aflu. Da. Când am văzut când aveam 29 de ani, o montare după La Țigănți, la Teatru în București, mi s-a părut genială. Da. Și am constatat că nu eram la 16 ani când a ajuns de copt pentru Eliade. Și altfel, ai problema că mulți urăsc, cum zici tu, acești autori, care altfel au texte foarte bune, pentru că nu sunt pentru ei. Nu, îi urăsc pentru că le sunt prezentați ca o chestie obligatorie, prăfuită și niciun profesor sau foarte puțin profesori reușesc să transmită ce e frumos acolo, să deschidă un univers specific al unui autor și să stârnească pasiunea în acei copii. Deci, din start se vine cu faptul că în 4 ani aveți BAC-ul, noi ne pregătim pentru BAC, ținta noastră este BAC-ul, uitați, avem Baltagu, uite aici o compunere, trebuie să o ții, eseu, trebuie să îl ții minte, îl înveți pe de rost, îl tocești. Eu nu-ți dau test din ce ai înțeles tu din Baltagu, să zicem, îți dau test din ce ai tocit, din ce ai reținut mot-a-mot. Hai să spun o întâmplare reală din clasa 9, nu știu dacă voia să cu repetire, erau pe tematici. Și era romanul de aventură. Deci am avut toate pânzele sus. Da. Toate pânzele sus și eu văzusem filmul de, nu știu, de 10 ori, 15 ori. L-am mai văzut de atunci, de încă vreo 10. Și am luat cartea, am citit-o.
Da. Și profa foarte calmă, deci a fost o chestie joi, vineri, nu mai știu când am avut ora de limba română. Am citit-o peste weekend, luni sau marți am avut din nou o oră și a zis trece mai departe, asta nu e programat de BAC. Wow. Și noi am stat 2 săptămâni la o prostie gen Enigma Otiliei. Am stat nu știu cât la Ion care sărută pământul și care eu nu înțeleg atașament pentru pământ, că m-am născut între betoane. Și tu spui că toate pânzele de sus nu e program de BAC? În clasa 9 mă interesează pe mine BAC-ul? Păi, după aia mi-am dat seama ce bine că nu am studiat-o și că nu am luat-o pentru BAC, pentru că aș fi învățat clișee despre ea. Exact. Și că m-am bucurat de roman, ca atare. Exact. Așa că ție nu-ți doresc să ajungi programul de BAC. Da, să știi, asta e un lucru pe care îl spun și eu. Chiar îl spun și vorbeam și cu prietenii mei că dacă sistemul rămâne așa cum e și astea rămân metodele și abordările clasice legate de un text, chiar nu-mi doresc să ajung în programă. Și eu, cu cel mai mare drag, am descoperit autori care nu sunt în programa de BAC, români sau străini mai ales, că acolo e niciunul. Și da, mi se pare că... Ia zi un român care ar trebui să fie și care nu e în programul de BAC. Da, din nou, hai să vedem, ar trebui să fie... Că nu-i doresc unui autor genial să fie în momentul ăsta în programa de BAC. Așa. Deci ar trebui să fie într-o programă ideală, într-un învățământ ideal. Așa. Zi-ne un exemplu. Cărtărescu. Bine, el e cu poema Chiuvetei, mi se pare o aberație din tot ce a scris Cărtărescu să pui poema Chiuvetei și oricum e... Eu n-am făcut poema Chiuvetei, eu n-am o Cărtărescu deloc. Eu am avut... Și e opțional oricum, adică nu pică, se știe că nu pică. E acolo, la postmodernism, cred, cu Femeia Roșu, nu pică. Crezi tu că dacă ai lua un Folenoid sau o altă operă de Cărtărescu, să o pui obligatorie, crezi că ar înțelege elevii? Eu nu cred. Da, vezi, asta mi se pare că criteriul ăsta de obligativitate trebuie schimbat. Eu prefer, nu știu, și e greu într-adevăr să ocolești ceea ce s-a împământenit, că vă dăm compuneri tip, le rețineți și luați 10 și mergeți toți unde vreți. Mie mi se trebuie schimbat profund, să fie o listă mare de opțiuni din literatura românească și literatura universală, din care elevul să aleagă câteva, să zicem, ai obligatoriu să citești 10 cărți din cele 100 pe care ți le dăm. Și ulterior, la BAC, să trebuiască spontan să vii cu o interpretare personală a unui roman ales. Dar și formulările de la BAC să fie de așa natură încât să nu poți să vii cu un veac de singurătate învățat tip la meditații. Deci să fie un fel în care să se stimuleze studiul și cercetarea personală a elevului pe ceva care îl pasionează. Eu garantez că e o carte pentru toată lumea în lumea asta. Evident. Eu am gândit la un moment dat de ce nu să dau subiecte de genul care e personajul tău literar preferat din literatura română. Da, de exemplu. Și fetele ar scrie despre Victoria Lipan. Adică e evident că, o feministă avant la letră... E evident că multe femei o plac și uite ce femeie dârză și așa. Uite, eu aș scrie, nu știu, despre Ilie sau Nicolae Moromete. Da. De ce nu? Dacă mă care a scris pe ce ar simți acum, așa ar putea să avem. Da, și ce mi-e o prietenă profă de română? Și de ce se evită subiecte de genul? Știi că tu BAC-ul dai cu colțul închis. Da. Cu cât schimbi mai personalizat, cu atât ți s-ar recunoaște stilul și ai putea lăsa semne. Da, bine, dar ele se corectează, dacă ești din Timiș, ele se corectează în Vaslui. Ce stilul? Păi bun, și atunci de ce mai acoperi colțul, dacă oricum deși în Vaslui ca Davisec? Nu știu. Întreb și eu atunci. Așa mi-a zis profa. Că zice că de-aia trebuie subiectele să fie cât mai standard și nu trebuie să fie cât mai obiective, chiar că e limba română. Da. Bine, asta cu acoperit, asta cu trimisul și corectatul în alte județe are o dată relativ recentă. Deci nu cred că e din 2004 chestia asta. Nu știu cum era în București, era regulă că se corecta în altă școală. Vezi? Și cam așa cred că era și peste tot și aici, da, deja e mai ușor dacă n-ai numele acoperit. Și cred că a rămas numele ăsta acoperit dintr-o perioadă în care acum, într-adevăr, dacă se trimit la Vaslui, nu cred că. Dar nu știu dacă de București să trimit în altă parte sau nu cumva, nu știu, în alt sector, habar n-am, nu știu. Repete, pe vremea mea era să trimitea un alt la liceu. La liceu, da. Nu știu. Da. Rămâne ideea că dacă eu scriu ceva, tu scrii altceva, trebuie să fie o grilă obiectivă. Da, sunt de acord, dar mi se pare că și deja dacă avem un text liber, trebuie adaptată și obiectivitatea asta. A doua mea problemă este că eu am avut în toată materia de limba română o singură piesă de teatru. Da, corect. Una singură.
Și puteam să scriu, nu știu, o scrisoare pierdută, puteam să scriu o noapte furturoasă, mă rog, toată lumea a fost scrisoare pierdută. Bă, dar toată dramaturgia românească să reduce la o singură piesă de teatru? Păi, da, și asta e o problemă. Că și noi am avut... Deci toată dramaturgia înseamnă o singură piesă? Iona și o scrisoare pierdută. Ați avut două? Am avut două. Deci dublu. Și în școală știu că la un moment dat ni s-a vorbit și de Blaga, dar oricum e prea puțin. Nu știu, eu am fost, de exemplu, a venit Teatrul din Iași, nu Teatrul Național, Ateneul din Iași, care făcut de teatru, a venit la un moment dat în turneu în București. Și ei aveau o montare după Tachia Încheșcadăr. Și venise o profă cu elevii din Ilfov și ea apoi a rămas, eu am plecat ca să terminase spectacolul, dar a rămas să discute și a zis că ea a făcut Tachia Încheșcadăr la clasa 8. Da? Da. Interesant. Deci nu știu ce materie, așa. Serios, Nu știu, da, adevărul e că în program am... Și Tachia Încheșcadăr este o piesă chiar ofertantă. Da, este. Nu știu când e scrisă, dar pentru zilele noastre este, nu știu cum să spun, toleranță interetnică și cu... Da. Nu, că am văzut asta, am văzut adaptarea cu Mălăele, cu Vasilescu și cu... Mihai Constantin. Așa. Da, deci nu, e valoroasă. Da. E valoroasă. Da, depinde foarte mult. Mai sunt, dar în general, în 90% dintre școli îți garantez că nu se face Tachia Încheșcadăr. Deci era totuși o excepție. Nu știu dacă a ales ea să îl predea așa, să reprezinte copiilor și aplaud inițiativele de genul ale profesorilor care vin și zic ok, avem o programă cam strâmbă, hai să vă vorbesc despre o carte mișto, sau dacă era cumva o opțiune în programă că acum ai o oră în care trebuie să vorbești, îs ore în care, acum trebuie să vorbim despre o temă și atunci tema aia poate să fie servită de un text. Deci nu știu cum a fost. Dar în felul în care este acum făcută programa școlară, chiar aplaud profesorii care au spirit și au har și nu vor să fie totul după litera programei, ci mai degrabă să stârnească un pic de pasiune în elevilor, să stârnească interes, să stârnească dialog. Uite, ca să mai zic ultima și după aia promit că pun întrebări, dar eu, ca elev în București, n-am fost dus la teatru decât de învățătoare. Da. De la clasa 5-a nu m-a dus niciun profesor de română la teatru. Nici măcar să-mi sugereze, uite, facem scrisoarea pierdută. E o montare la Teatru X, hai să mergem cu toți. Da. Și acum în Slatina nu e teatru, Slatina mea natală, dar în București sunt atâtea teatru. Da, corect. Nu știu, da, eu am avut noroc, la noi aveam o profă care chiar strângea, venea cu liste, era înțelege cu teatru, să biletele mai ieftine pentru elevi și chiar făcea, adică aveam un grup și spunea cine vrea la teatru, am 6 bilete la ăsta, hai să mergem și ne organizam. Dar era o excepție din nou, adică nu e o practică, era... Profesoara aceea este pasionată de teatru și mergea cu copiii, deci nu era... Într-adevăr, sunt de acord, ar trebui mult mai mult să se insiste în cultură și să fie timp alocat instituțional pentru... Păi săptămâna altfel. Nu, dar timp săptămânal alocat pentru activități care să-ți sporească... Care săptămâna altfel încurajează să se ducă la teatru. Eu am văzut copiii ducându-se la mall. Ok, au fi intrat la film, nu zic nu. Poate găsesc un film la educativ, ba nu, am văzut și între la bun. Ok. Dar au intrat la film 2 ore și în rest au stat 5 ore mall. Serios acum, nu, nu merge. Da. Săptămâna altfel, la McDonald's, totuși. Și oricum mall-ul nu e, adică șansele mai mari să nu fi intrat la un film educativ decât să fi intrat la un film educativ. Da, eu am văzut intrând în animații totuși, dar nu știu cât de educativ e, dar erau clasa 5 animații. Acum, e ok, e drăguț. Problema e cu alea că sunt dublate în română, da? Ok, asta e oricum o altă discuție. Da. Dar 5 ore în mult, pe lângă, corect. Adică, trebuie, într-adevăr, și oricum e prea puțin și când ai 2 săptămâni pe an, că acum se ne duce săptămâna verde. Dar nu știu că e diferență între ele. Săptămâna verde, teoretic, accentul e pus pe ecologie. Adică mergem să plantăm copaci, mergem să... Care ar face asta, dar nu fac. Nu, la mine la școală se întâmplă. La mine în fiecare an era activitatea de plantare și la mine chiar se făcea. Unde ați plantat? Stai să mi amintesc, pe malul Timișului, undeva ieșind din Timișoara, acolo, pe undeva, pe malul râului Timiș, știu că s-au plantat, altă dată a fost activitate de plantare, bine, aia a fost orchestrată de un bun prieten, care era în Consiliul Elevilor și aia a fost lângă aerodromul unde se întâmplă Flight Festival-ul și erau plantat mulți copaci. Dar, din nou, nu sunt practici răspândite astea. Bun, din păcate. Că toți suntem la capitolul școală. Știu că s-a aprobat istoria filmului în liceu, nu?
Da? Da. Nu. Cred că ca opțional, nu? Da, nu mai știu. Știu că a fost o petiție să se strâns și am impresia că s-ar fi aprobat. Da, întrebare, cine ar trebui să predea? Unul ca tine, adică student, cine a făcut regie, actorie, cine ar trebui să predea? Nu știu. Da, în principiu, un absolvent al unei facultăți de specialitate. Sau Nu. Există și secție de filmologie, respectiv teatrologie. Adică trebuie musai aia sau poate să predea și un actor? Nu, un actor, un regizor, un director de imagine, oricine care are abilitățile necesare de a dialoga cu elevii și dorința de a face chestia asta. Eu cred că oricine din lumea filmului poate. Că și acolo primești o programă. Și tu? Ți s-ar părea util? Sau am ajunge exact la situația cărțile? Ca ți s-ar preda prost și n-ai mai iubit filmul deloc, de fapt. Și eu mă întrebam asta, să știi, când eram la liceu mă gândeam, bă, ce tare ar fi să avem educație cinematografică și în loc să avem 4 ore de nu știu ce, să avem 2 ore de educație cinematografică. Pe de o parte, există riscul să pice în aceeași capcană ca și a literaturii, pentru simplu fapt că dacă sunt oameni, din nou, fără har, care vin și îți arată pe aripile vântului că le-a plăcut lor și nu știu ce, e rău. Pe de altă parte, trăim într-un secol al vizualului. Toată ziua suntem pe Facebook, pe Instagram, pe TikTok, mediul vizual e mediul nostru principal de a obține informații, de a consuma cultură, tot. Și atunci mi se pare totuși că dacă am găsit oameni care să fie pasionați și capabili cu niște filme antrenante, eu n-am nicio problemă să li se arate Tarantino la liceu. Și atunci cred că să li se explice Tarantino, mă rog, da. Da, și să vadă dacă s-ar uita la... Eu văd, foarte posibil, o săptămână, 2 ore de educație cinematografică și sigur trebuie făcut astfel încât să poți la un film întreg. Marți ne uităm la Pulp Fiction, joi îl discutăm. Și scriem despre el, analizăm personaje, exact ce putem face despre o carte, exact ce putem face despre Baltagu, putem face despre orice film. Problema este că dacă eu văd Tarantino, cum nu știu, poate mi-aș plăcut și la 16 ani, dar 3 sferturi dintre colegele mele l-ar fi disprețat. Da, bun, bine, Tarantino e un caz anume. Da, eu îți dădeam ca exemplu, nu poate să placă același lucru și nu poate să fie potrivit același film pentru toată lumea, e problema mea. Da, eu sunt de acord, deci din nou, Tarantino a fost un exemplu, dar oricum, chiar simplu fapt că unora le place și altora nu le place, este o realitate care dacă este gestionată bine de un profesor și duce la dialog și la schimb de opinii argumentate despre de ce e bun, de ce nu e bun, de ce îmi place, de ce nu-mi place și clasa discută împreună cu profesorul și se încurajează, asta este foarte valoros. Este foarte valoros pentru că în școală se tace, se scrie, se ascultă, se tocește. Și se mai face asta? Normal. Și în facultate, la mine nu, recunosc și am mare noroc, dar se face. Și se scrie, se tocește și exercițiul dialogului, exercițiul deschiderii și al interacțiunii cu aproapele tău este nul. Uite, eu am avut, iar mă plâng, dar eu când am intrat la facultatea de sociologie, am învățat prima oară să fac recenzie. Da. Eu până atunci eu nu știam ce e recenzie și ziceau, dar cum adică tu povestești cartea? Păi zic, asta am făcut în liceu, nu asta trebuie să fac, nu? Nu. Trebuie să prezinți. Da. Trebuie să o faci și zice, dacă ai un roman și nu o carte de specialitate, e o carte de sociologie, ce trebuie să fac eu? Zice, tu vrei să dezvălui finalul tot? Pe atunci omul de ce să mai citească? Da, corect. Eu atunci am aflat ce e o recenzie. Da. Făcusem 12 ani și vorbeam un liceu bun, eu HD, în București, Colidor Rațional. Da. Da, și lumea merge. După ce iese din liceu, foarte mulți oameni află foarte multe lucruri. Da. Și din astea de bază, adică vorba aia e o recenzie, știi? Da, eu nu știu ce e recenzie. Da. Și asta e o mare problemă a învățământului, că am rămas în niște scheme vechi și îi dăm înainte cu încredere că funcționează, că o să fie bine și la final de an ținem discursuri cu zâmbetul pe buze și nu funcționează și nu e bine. Și rata de analfabetism e imensă și din cei care nu sunt analfabeți, cei care nu înțeleg în ce lume se află, dar știu cu cuvinte complexe să spună o părere care denotă o lipsă de înțelegere a lumii, sunt iar foarte mulți. Și atunci... Revenim la tine? Da. Ne spui de ce regie de film? Da, pentru că Și când anume te-ai decis să regie de film? Printre 8-a, să știi. Pe bune? Da, mi-am dorit foarte tare. Am văzut o groază de filme, încă încerc să mă uit la o căruță de filme, dar în liceu chiar m-am uitat la o căruță de filme
și în gimnaziu și mi-a plăcut foarte tare, efectiv m-a intoxicat, mă uitam, îmi plăcea atât de tare, mă pierdeam în altă lume și în altă realitate. E o chestie ușor contradictorie la tine, că tu ai scris dramaturgie Da. și te-ai dus la regie de film de teatru. Da, pentru că eu îmi doresc în mod ideal să le fac pe toate trei. Să scriu proză, să fac teatru și să fac film. Pentru că Adică să și scrii scenarii, zici? la film? Da. Da. Și la teatru. Ideal mi-aș dori la un moment dat și să pot să-mi regizez textele. Păi asta era următoarea întrebare. Dacă asta îl vezi ca un film cu mai multe astea... Nu, pentru că la asta să ajungem acolo, să termin întâi cu așa și după aia. Deci eu cum văd, eu la bază mă consider un povestitor. Mie îmi plac poveștile. Eu cu povești am crescut și poveștile sunt cele care mă emoționează. Și atunci, teatru, cinemaul și literatura, proza, mă interesează la fel de tare ca vehicule de a spune povești. Și sunt povești care funcționează mai bine în mediul vizual, altele pe scenă, altele în pagină. Dar pentru mine resortul principal e povestea. Și de asta încerc să îmi construiesc un exercițiu în toate cele trei și să fac după cum simt în toate trei. Și atunci am ales regie film pentru că în liceu am avut cel mai puțin ocazia să dezvolt această abilitate, să lucrez, să fac mici exerciții cinematografice. Teatru am făcut, proza am făcut și atunci am simțit că trebuie să mă duc să învăț ceea ce încă nu știu, dar îmi doresc foarte tare să fac. Bun, ce an ești la regie de film? Anul întâi. Anul cât? Anul întâi. Anul întâi? Da. Ok. De ce aveai impresia că ești anul 2 sau 3? Nu. Pe câți ani ai? 20? 19. Păi scria de 20. M-am mințit articolul ăla. Am găsit un articol pe un site timișorean. Un autor de 20 de ani. Păi se mai fac rotunjiri, că se mai gândesc ei că lumea nu mai ia în serios dacă am unul în față. Da. Dar bine, cei care nu mai au în serios dacă am unul în față, nu o să mai ia în serios dacă am 2 în față și 0 după. Adică... E tot aia după mine, adică na. Păi e tot aia. Mi se pare că avem nevoie de o deschidere față de voci tinere și față de... Deci nu poți să te întrebi dacă ce ai învățat până acum, că n-ai învățat, mă rog, ai avut un semestru și aproape... Da, am învățat, să știi. Am făcut... Nu, întrebarea corectă era alta, de fapt. Dacă după ce ai făcut regia de film, consider că poți să faci regia de teatru fără să faci și facultatea aferentă. Planul e să mă duc să fac master în teatru, în regie de teatru, asta ar fi. Ah, ok. Așa m-aș gândi, deci mi-aș dori să am studii și în teatru. Am început cu filmul că simțeam că e ca metodă de lucru, e pe tabula rasa, habar n-am cum se face. Am niște intuiții, sigur, dar nu știu exact cum se face. Dar îmi doresc să fac și un master în teatru, cam asta ar fi ideal. Că durează mult mai puțin și costă mult mai puțin să montezi un spectacol de teatru. Cu decor minimalist, corect. Și cu decor mare. Până strângi banii de un film, durează foarte mult, știi? Adică mă refer la toată etapa de producție de film versus etapa de producție de spectacol. Și atunci, în timpul în care aștept să se producă un film și să strângem bani și să găsim tot ce trebuie să găsim, pot să montez teatru și îmi doresc să fac chestia asta. Mai ales că acum, dacă ai în loc de decor un ecran și pui decor multimedia... Da, asta nu-mi place. Nu? Nu-mi place. Mi se pare... Mi se pare că e un fel de graniță între teatru și film. Și mie nu-mi place să merg pe graniță. Adică mi se pare, facem film, facem teatru. Unii o să zică că la 19 ani deja m-am prostit și sunt conservator, dar, sincer, ieri am văzut un spectacol unde era foarte mult ecran, foarte mult. Și în București? Da, am văzut Goodbye Lenin, lui Eugen Jebeleanu. Unde? La Metropolis? La Metropolis, da. Și? Ți-a plăcut? Mi s-a părut că nu... E o poveste pe care e foarte ușor cu care e foarte ușor să nu emoționezi, tocmai paradoxal, pentru că e o poveste foarte bună. Deci povestea acestei mame care face infart și când se trezește a căzut zidul Berlinului și trebuie să-i ascundem faptul că nu mai suntem în comunism, e minunată. Și atunci e foarte greu să mai ridici în vreun fel conceptul ăsta. Și punctual, pe mine personal m-au deranjat ecranele. Foarte mult funcționa. Deci nu m-a respins, n-am simțit nevoia să plec. Pur și simplu este o opțiune personală ca dacă fac teatru să rămânem în zona unde scena, scenografia și actorii sunt tot ceea ce avem. Adică știi? Eugen Jebeleanu e regizor și de teatru și de film. Și da, le îmbină și într-un sens. Da. Uite, și la Pescărușul folosește proiecții și Pescărușul mi-a plăcut foarte tare. I s-a putut extraordinar. La Odeon, zici? Nu, de la TNB. Pescărușul de la TNB. Mi-a plăcut
enorm și folosește ecranul și nu m-a deranjat. Dar din nou, ca opțiune eu n-aș fi folosit, dar mi-a plăcut enorm spectacolul. Deci din nou, ieri problema mea nu a fost cu neapărat cu faptul că au fost ecrane, ci cu faptul că povestea nu mi se pare că a funcționat destul de bine, pur și simplu. Nu a fost pusă într-un fel în care să mă emoționeze. Și asta se întâmplă, adică nu. Și din nou, arta e subiectivă. Sunt sigur că altora le-a plăcut foarte tare. Mie nu mi-a plăcut. Legat de faptul că arta e subiectivă, revenim la această carte. Da. A apărut vreo recenzie despre ea? Încă nu. Acum urmează. Că am trimis-o cu rugămintea de a-mi primi volumul de debut revistelor literare din țară. Și nimic? Păi durează, dar am trimis-o acum. Dar pe aici în București, de când ești de 2 zile sau de cât ești în București, n-ai apucat să vorbești cu cineva, să te întâlnești cu el, să-i o dai fizic? Când am lansare o să mă întâlnesc cu niște oameni să le mai dau cartea, dar în principiu n-am trimis-o cu atât de multă vreme în urmă. Adică e firesc că numărul nou al revistelor deja era în lucru, chiar în apariție și urmează. Aici mă înjură lumea, dar eu nu pot să citesc reviste. Și era ideea de cronica de teatru. Da. M-a întrebat și un critic mai în vârstă dacă îl citesc. Zic, eu citesc online. Ce înseamnă la mine online? Am văzut astă seară spectacolul, caut cine a scris despre spectacolul ăsta pe online. Da. Dacă nu vă găsesc, îmi pare rău. Da. Cum ar fi să-mi iau un teanc de reviste și să caut până ele, să văd cine a scris, că eu văd un spectacol care a apărut în 2024, îl văd acum în 2025. Da. Și ei au scris unul în octombrie, unul în noiembrie, unul... Nu, eu sunt de acord, da. În principiu, acum toate... Deci apare și tipărit și online, inclusiv la publicații unde am trimis și sper. Da, problema cu online e alta. Dacă e revistă și e PDF, e greu găsibilă pe Google. Corect, dar depinde. Unele nu e PDF. Găsești pe site tot ce s-a publicat în numărul respectiv. Aia am caz fericit. Da. Câteva sunt așa. Deci dacă eu sper să am noroc să le placă, sigur. Eu un tip l-am cunoscut la Sfântul Gheorghe și omul îmi povestea că el scrie într-o revistă de el n-apare pe online. Atunci ai pretenția să te citesc? Păi da, nu, eu sunt de acord. Adică eu am un spectacol X. Bun. Și caut pe Google. Da, din nou, trăim într-un secol vizual, social media e unde e. Adică eu n-am o problemă, accept faptul că unele articole și unele reviste ar trebui să fie pay-per-view, să plătesc, perfect. Dar să fie găsibile pe Google. Da, eu sunt perfect de acord. Da, deci încet, ca să-ți spun la întrebare, cred că o să apară și cronicile. Bun, dar zici că ai mai scris niște piese de teatru, acolo au apărut ceva cronici? Până acum nu, dar o să urmează să se mai adapteze și alea oricum au fost într-un circuit relativ închis, adică Ora Londrei s-a jucat la Național din Timișoara în cadrul evenimentului caritabil de la Loga, unde a fost plină sala cu oameni din liceu, la Basca după aia s-a reluat, dar noi la teatru avem o inițiativă foarte așa spontană, e independentă, în care lucrez cu un prieten foarte bun actor, Boris Gaza, care e actor la Teatru German și Gaza Atelier se numește. Avem un stil de lucru mai spre zona germană, mai spre felul în care făcea Brecht teatru. Încercăm cumva să rupem paradigma de teatru clasic românesc lipsit de pasiune în multe cazuri și rețetist în multe cazuri. Și atunci, fiind foarte spontan, totul public strângem, dar nu neapărat până acum și critică. Dar creștem cu fiecare an. Cu Frații Karamazov deja cred că o să fie o treabă mai frumoasă. Exact piesa după Frații Karamazov? Copiii Întunericului. Copiii Întunericului, așa. Dar care e povestea acestei trupe de teatru? E o inițiativă de teatru independentă, efectiv. În august anul trecut am făcut... Tu ești inițiatorul? Boris. Boris. Dar suntem cot la cot în chestia asta, în sensul că suntem mai mulți și un prieten foarte bun care e un tânăr actor super, Dragoș Rusu, care a jucat pe Manole în adaptarea pe care am făcut-o. Și acum avem norocul, ni s-a alăturat și Tania Drăghici, care este o regizoare foarte bună de teatru din București și încet creștem echipa. Și în august anul trecut a fost declanșatorul că Ora Londrei, care s-a jucat la Național, după aia Rusu, prietenul meu, a luat-o și a vrut să o facă la Teatru Basca, să ia același text. Și am lucrat cu Boris, am venit și eu până la urmă și le-am făcut. Voi bun, dar tu ești în Cluj și ei sunt în Timișoara. Păi da, dacă când merg la Timișoara, uite, Frații Karamazov, începem să repetăm în 7 iulie, repetiții zilnice și în 1, 2 și 3 august sunt premierele.
Deci vara, dacă te chinui și muncești bine, Și unde, 1, 2, 3 august, unde? La Basca, la Teatrul Basca? la Teatrul German, la- frate Karamazov. La Da, Teatrul German. da. Și asta a fost rețeta care a funcționat cu Ora Londrei anul trecut, în care tot vara, concentrat niște săptămâni bune, am lucrat și după aia au fost 4 spectacole, 2 pe zi, în 2 zile consecutive. Și atât? 4 spectacole? Da, și atât. Și a fost sala plină. Bun, dar acum, de exemplu, se joacă 1, 2 august. 1, 2 și 3 august, da. Bun, și după aia se va mai juca, nu? Planul este să se joace. Vedem cum. Dar în ce limbă? În germană? Nu, inițial îl facem în română, dar ulterior, împreună cu un prieten actor din Germania, Niklas, vrem să îl traducem în germană și să găsim tot pe zone teatru independent. Dar la Teatrul German nu era ideea să se joace în limba germană? Păi nu, că nu este în stagiune la Teatrul German. E Este în sala Teatrului Ok. German, care e de fapt și sala Teatrului Maghiar, nu? care e și sala Teatrului Maghiar. Da. Da, ok. Am crezut că zici la Teatrul German că este... Nu, deci nu, stagiune. nu face parte din programul de Da. German. Dar planul este să-l traducem în germană și pe zone teatru independent. Dar tu și germană? Nu, dar găsim un traducător. Nu. Tu joci într-o limbă pe care nu o cunoști. Nu joc. Ah, Eu ăsta l-am scris și îl regizez. ok, bun. Și pentru varianta germană, într-adevăr, n-aș putea să fac regia, dar practic ce ne propunem este să ridicăm spectacolul inclusiv regizoral, scenografic în română și viziunea aia o importăm, o exportăm în spațiu german, exact așa, dar în limba germană, cu ajustările de rigoare care vor fi... N-a culpa, tu nu ești actor, ești regizor, corect, ești Da. de spatele scenei. Am jucat în liceu, dar păi în Heaven in Hell am jucat. În toate piesele pe care le-am scris, care au devenit spectacole, am jucat în ele și îmi place foarte tare să joc. Dar Crezi că ai talent? Adică să continui și pe partea aia? nu-mi doresc neapărat să continui. Cred că un grăunte de talent e acolo, care dacă ar fi exersat, Poți să faci ca Tarantino, să te pui să apar 10 secunde, 30 de da, secunde. aș putea. Pur și simplu doar ca să... Da. Sau dacă vrei, Hitchcock, nu? sau ca să dau un exemplu de la Nenu Sergiu Nicolescu, să-ți dai rolul principal. Corect. Asta chiar nu o să-mi dau chiar rolul principal, nu mă fac Bine. comisar de poliție, dar... Da. Nu. Uite, de exemplu, putem să luăm exemplu Cristi Puiu. Da. Ai văzut Aurora? Nu, Aurora n-am văzut. Căzut. Deci Aurora e teoretic filmat într-o bucată, deci e actorul principal care e Cristi Puiu. Da. Și la un moment dat el este dezbrăcat la duș 15 minute. Și îl vedem acolo și la un moment dat îl vedem toată splendoarea lui, la un moment dat se uită timp de 5 minute la nu știu ce, că l-a inundat la de sus și tot așa. Și a venit la un moment dat la noi la facultate la sociologie, că preda în momentul ăla curs de antropologie vizuală, să nu mai știu cum se chema, și a povestit de ce a jucat în acel film. Că nu există actor care să înțeleagă acel rol. Nu am găsit niciun actor. E un motiv. Să știi că dacă se întâmplă asta, o să iau în calcul, da? Vedem. Deci, Da. de-aia Vic, el altfel îl critica pe Sergiu Nicolescu și spunea și așa, și a făcut ghișe și a dat rolul principal în Aurora. Da, bine, acolo, e o excepție totul. La Nicolaescu era o practică, eu nu mai știu. Comisarul Moldovan. Păi nu mai știu ce film am văzut eu de ale lui Nicolaescu în care să nu apară. Ultimele două, de exemplu, în Pocar și în ultimul club din România. Eu le-am văzut pe astea, nu. Dar din ce am văzut, Nemuritorii, Mircea cel Bătrân, Mihai Viteazu, un comisar acuză. Aia cu comisarul, da, și pe alea, da. Da. Și cu mâinile curate, na, Un fleac. m-au ciuruit. Da. Nu trage domnul seama că sunt eu lăscărică. Bun, suntem la capitolul filme. Zine care este filmul tău preferat? Nașul, The Godfather. Toată seria? Da. Primul. Primul cel mai bun. Toată seria îmi place, primul mi se pare cel mai bun și revin mereu la el, nu știu. Da, și de ce, nu? Poftim? Și de ce e cel mai bun primul? Am niște bănuieli, dar spune-mi. Păi zi bănuielile. Că e Brandon el. Nu știu. Pentru că doar primul e pe baza unei cărți. 2 și 3 sunt făcute doar filme. Da, 2 mi se pare minunat. Da, dar 2 au continuat cu autorul cărții, doar că primul este efectiv ecranizarea unei cărți. Da, cartea lui Mario Puțu, nu? Da, Mario Puțu. Da. Dar el a scris scenariul la toate 3. Da, dar el a scris efectiv scenariul și practic a fost silit să continue. Da. Dar Planul inițial era să rămână așa. Da, mi se pare că funcționează, numai că... A funcționat pentru că a avut noroc că autorul încă trăia. Da. Și l-au pus să scrie. Da. Și a avut noroc de un autor care știa să scrie. Da, dar nu mi se pare că de asta. Pur și simplu, asta e părerea mea. primul e preferatul meu, pur și simplu pentru că e nașul ăla original cu Brando.
e brandul acolo, faci un rol, știi? Adică e pur și simplu, mi se pare un film perfect. Și 2 mi se pare un film perfect. Și 3 e foarte bun. Toată seria e bună, dar la 1 se vede clar că povestea este... Dacă te uiți la final, nu e un final deschis sau ceva. Deci planul era... Păi e închis la propriu, nu? Închide ușa. E un final închis pur. Se închide ușa. Și atunci ce-o redeschis? Că mai era loc de spus o poveste. A fost foarte tare cum au spus-o, nu știu. Deci da, Nașul e Și film românesc? filmul român, Filantropica. Filantropica. Mâna întinsă care nu spune o poveste? Nu primește pomană, și profesionist, ce dracu. Da. Vă e milă. V-am luat banii. Știu pe de rost, nu... Nu e rușine să cer, rușine e să nu primești. Pe guvernanții noștri. Da. Stau cum toată ziua cu mâna întinsă. Exact. Ce să le fac eu dacă sunt neprofesioniști? Exact. Vrei să-ți spun eu cum stă treaba cu demnitatea? Pe vremea ta eram și eu mare scriitor ca tine. Tovarășii n-au apreciat manuscrisul. Știi cât m-a costat asta cu demnitatea? 5 ani de Jilava. Acolo, la Jilava, afli cum stă treaba cu demnitatea. O țigară la gardian, o zi de demnitate. S-au terminat țigările, mare atenție când te apleci. Așa că demnitatea matale, să-ți o iei matale și să-ți o bagi în poponeț până nu ți-o bagă alții pe-a lor. Kenner, nota! Superb. Ce doamne preferat. Minunat. Bine, mai e cu mâna întinsă care nu spune o poveste. Da. Acolo, nu, de că și ăla mi se pare un film perfect. Mă uit la, mi se pare, nu știu, mi se pare că a fost așa efectiv O minune. O minune. Fiecare replică acolo se poate, este un scenariu, o poveste minunată, mi se pare. Ți se pare că și actorii au fost bine aleși? Da. Știi că mulți i-au criticat alegerea lui Mircea Diaconu. De ce? Nu știu, mi se pare că se potrivește perfect în rol. E prea inert. Nu mi se pare. Dar mi se pare că funcționează în sensul că el ca actor are, într-adevăr, joacă această inerție pentru că îi se întâmplă atât de multe. Îi se întâmplă fără ca el să facă mare lucru. Da, e o tipologie minunată și profund românească a omului căruia îi vin buluc chestiile astea în cap. Da. Și el stă. Adică filmul ăla face Gheorghe Dinică. Gheorghe Dinică e absolut genial. Siguranță. E absolut genial. Dar Diaconu mi se pare că se potrivește. potrivește. E o tipologie de om care vin necazurile și problemele și dorințele și vine tot ce vine în viața unui om și sunt oameni care stau și se uită la tot ce se întâmplă cu ei și tot ce se întâmplă în viața lor nepăsători, pentru că nu știu ce să facă, nu pot, nu vor, nu știu. Ce părere ai despre filmele făcute de regizori neprofesioniști cu actori neprofesioniști? Sunt cazuri fericite. Și de exemplu? Păi, la momentul respectiv, Tarantino, când a făcut Reservoir Dogs, nu era un regizor profesionist, nu avea facultate. Ok. A fost un exemplu foarte reușit. Deci, sunt regizorii care, fiind amatori, au făcut un film bun și după aia astăzi știm toți, dar e drept că așa, filme făcute de amatori, cu actori amatori. Mă refer la cele românești ultracomerciale din zilele noastre. Păi zi așa. Da. Se refer la Team Building și la Mirciunică. Nu numai. De exemplu, făcut acum Sirenele, făcut de Răzvan Gogan, care chiar n-are diplomă de film. Da, cum să zic, astea sunt demersuri comerciale 100%. Bun, da, tu ca viitor regizor de film, poți aprecia un astfel de film? Să nu știu, să te duci la team building, să râzi, să... Nu? Nu, dar nu pot, pentru că mi se pare că el exploatează niște zone de umor ieftin și de lăsare din societatea românească. Deci, dacă m-aș duce la un film din ăsta târât cu forță, ar fi ca să aș râde, dar n-aș râde cu ei. Bun, da, tu nu te uiți să seamănă nici la vloguri, de exemplu, la Mircea Bravo. Nu, eu sunt de acord că dacă faci parte din cultura asta vizuală românească și îți sunt familiare toate personajele, filmele astea poate să funcționeze bine ca o serie de easter egg-uri și de referințe și să... Dar eu nu consum așa ceva și atunci mi-e total străină lumea asta. Ca vârstă ești mai, cum să spun, mai vizat decât mine. Sau da, dar nu mă interesează deloc și mi se pare că se propagă niște idei nefericite. Ca de exemplu? Nu știu, să luăm filme ca, uite, la Mirciulică m-am uitat. A fost așa. M-am uitat la Mirciulică. Că eram în apartamentul unui coleg și ne-am uitat așa să mai treacă vremea. Este acolo o misoginie puternică, o
și o raportare din asta greșită la oameni din alte regiuni, știi? Adică nu e glumă, adică eu pot să apreciez un banc cu ardeleeni, știi? Dar așa, finuț și fără să dai, acolo e o atitudine de respingere a celor diferiți, de misoginie, de rezolvări simple și promovează un scenariu. Mi se pare că simplitatea acestor scenarii propagă o gândire foarte simplistă. Păi da, dar tu te referi să scenariu. Mă gândeam că o să critici, nu știu, actoria, regia, chestii mai tehnice. Din punctul meu de vedere, nu vorbim în filme de genul ăsta cu adevărat de actorie și cu adevărat de regie. Există artă și există comerț. Păi bun, dar Team Building rămâne cel mai de succes film din cinematografia românească. Comercial. Comercial, nu? Păi și asta, e o afacere. E în rând cu alte branduri românești de îmbrăcăminte sau de ce mai vrei tu, care au vândut bine. Știi? E un brand de umor rapid și de situații ușoare. Bun. Seria Moromețe ai văzut-o? Am văzut 3-ul. 3. 2 n-ai văzut, nu? Nu. Ok, zi de 3, dacă ți-a plăcut. Calea nu mai e film comercial, e film... Da, e de artă. Mi s-a părut, mi-a plăcut. Mi s-a părut, îți spun sincer, un film cu minte. Adică nu m-a dat pe spate. De actor mi-a plăcut foarte tare. Mi-a plăcut că se ia perspectiva lui Marin Preda asupra deceniului de ani 50 cel mai neguros și că am văzut toată relația scriitorului cu statul și a mecanismelor represiunii și a familiei, dar nevăzând primele două n-am putut. N-ai văzut primul? Nu le-am văzut pe primele două, am văzut doar 3-ul, că nu m-am uitat. Eu când eram în liceu, cred că de toate păzile sus și Boromeții, mai dădeam la televizor, dădeam de Boromeții, da, mă uitam. Păi sunt filme la care nu m-am uitat, sunt multe filme bune la care nu m-am uitat, că pur și simplu nu apuci. Mă voi uita, cu siguranță. Și atunci probabil că n-am putut nici să empatizez total cu tot ce se întâmplă. Bun, dar de ce zici că e cu minte? Adică ce ar fi trebuit să fie mai agresiv, mai ce? Aia nu dau seama, că nu am o soluție. Știi, pur și simplu nu e un film care să mă dea pe spate. Mi-a plăcut, mi s-a părut bine făcut, actorii au fost foarte buni, mi-a plăcut social vorbind, dar nu mi s-a părut că are nu știu cum să zic. Nu, mi-e greu să zic. Ce aș schimba la Moromeții? Ca să fiu rău. Poate dacă le-aș fi văzut pe primele două, mi-ar fi plăcut mai tare, că eu am simțit că el încheie acolo o trilogie și că se schimbă. Primul e oricum foarte diferit, că e făcut înainte 90. Da. Dar față de al doilea e clar mult mai bun. Nu l-am văzut pe. Dar ce e interesant e că a schimbat actorul. Și aia o să-ți se pare foarte ciudat. Pe Nicolae Moromete, da. Da, e alt. Nu, n-am știut. Da, era un actor prea tânăr, Iosif Paștinan, al doilea, și Alex, cum îl cheamă? Bogdan Călin. Alex Călin, pardon, scuze, Alex Bogdan, da? Alex Călin a fost ales pentru al treilea, oricum era o diferență de vârstă și a zis că e prea crud. L-am avut aici pe ăsta regulă. Fix asta vreau să spun, că la un regizor 79 de ani ai pretenția să facă un film necuminte? Nu știu. Ai văzut Killers of the Flower Moon al lui Scorsese? Da. Da, am Ok, da. Bun. Care e regizorul tău preferat? Scorsese. Scorsese. Și crezi că e încă valabil dacă ai dat exemplu ultimul film? Da. Și penultimul, The Irishman, și antepenultimul, Silence. Mi se pare că nu are cum să o dea în bară. Pentru că are o înțelegere a artei pe care o face, a firii umane. La Irishman ai citit și cartea? Da. Și ți se pare organizată bine? Sincer, nu m-a deranjat deloc. Din nou, cartea a fost o non-ficțiune bună, o anchetă bună, dar filmul în sine mi se pare o capodoperă. Sigur că nu e fidel 1:1 cărții, dar mi se pare că povestea pe care o spune filmul, această poveste a bătrâneții, a degradării, a morții, a trădării, a prieteniei, ia efectiv pe Goodfellas și îi omoară și îi îmbătrânește și ne spune că totuși mafioții nu sunt șmecheri și nu sunt nemuritori și uite ce ajung să pățească. E genială chestia asta. Și înainte Silence și Hugo și The Wolf of Wall Street.
Tot. Hugo mi-a plăcut. Nu ți-a plăcut? Mi-a plăcut foarte tare. Mi se pare o scrisoare de dragoste pentru cinema, pentru începuturile cinemaului și o poveste minunată în sine, așa. Păi aia e problema mea, că mi se pare că nu mi se adresează mie. Eu am o problemă cu chestiile mă simt cumva străin sau... Dar nu e greșit la filmul ăsta. Tu te adresezi oamenilor din industria filmului. Nu faci dată din ea. Dar mi se pare că se adresează, e un film care se adresează în aceeași măsură tuturor. Că eu prima dată când l-am văzut nu știam cine e Georges Méliès și nu știam nimic despre începuturile cinematografului atât de amănunțit. Și atunci am luat ca pe poveste despre un copil, un film pentru copii și am citit că a scris despre... A zis Scorsese într-un interviu că fiica lui i-a spus la un moment dat, l-a întrebat de ce nu face filme pentru copii, că face numai filme cu mafioți și ea n-are voie să le vadă, că era mică. Și Scorsese a făcut filmul ăsta. Da, Sper că funcționează minunat ca film pentru copii. Da, și mi se pare că el a dovedit că de-aia n-a făcut atunci filme pentru copii. Mi se pare că a dovedit că de-aia e cel mai bun regizor. Și care este filmul tău preferat de ale? The Departed. Mai vechi. Când e în 2006. 2006. Oscarul pentru cel mai bun film. Departed. Foarte bun. E unul dintre filmele mele preferate. Dar recomanzi acum și 3 spectacole de teatru? 3 spectacole. De oriunde și de oricând. Ideal este să mai poate fi... Bun, deci nu spectacolele mele... Bun, păi încep cu ce am văzut alaltă Deep al Andrei Șerban la Bulandra, mi-a plăcut enorm. Și mie mi-a plăcut. Colosal, deci mi-a plăcut enorm. Și acum, culmea, mi se pare că odată cu tot sezonul ăsta de alegeri prezidențiale, cumva a primit așa un avânt de imagine și de relevanță, pentru că mult mai ușor, brusc intrăm într-un studiu de campanie și ne amintim foarte multe lucruri din istoria recentă. Deci e Deep și felul în care e spusă, dramatizarea lui Robert Aike genială, felul în care schimbă puțin povestea originală și îi plasează pe toți, nu știu, și actorii au jucat Vlad Zafirescu. Foarte bun și Cerasea Iosifescu. Da, Vlad Zafirescu e the top, cum să zici. Deci nu, eu când Iocasta începe să-i povestească lui Oedip despre tot ce s-a întâmplat și începe să aflăm că ceva nu e în regulă acolo are un monolog. A fost una dintre cele mai bune performanțe pe care le-am văzut în teatru ever. Mi s-a făcut pielea de găină, m-a făcut să plâng intensitatea jocului, adevărul din momentul respectiv. Și acolo am văzut o mare actriță pe scenă, minunat. Alt spectacol? Aici sunt complet de acord cu tine. Da. Complet de acord cu tine. I Am the Wind, asta e la Cluj. La Teatrul Național din Cluj. La Teatrul Maghiar din Cluj. Este adaptare după Ion Fosse. Adică John Fosse, cel care a luat premiul Nobel. Premiul Nobel pentru literatură, regizat de Tompa Gabor. Care e încă mai director, nu? În teatrul din Maghiar din Cluj, cred că da. Acum e directorul Uniunii Teatrului din Europa sau ceva de genul. Ok, deci nu mai s-a avansat, că s-a avansat, da. Foarte bine. Minunat spectacol. E foarte bun ca regizor. Da, și ăsta e un spectacol foarte personal, am citit, l-a făcut după ce i-a murit soția și e un spectacol, textul original se întâmplă într-o barcă și este un dialog, cum e la Fosse în general, între două laturi, două entități, două euri ale aceluiași individ. Și e într-o barcă. Tompa Gabor îl pune într-un spital, într-un salon de spital, decorat ca o biserică, și acolo e un dialog pe care îl creează despre trecere, despre moarte, despre raportarea la sine, la ființă, la neființă, și are acolo o propoziție a lui Fosse care îmi place enorm și care mi se pare că funcționează foarte bine pentru viața oamenilor și pentru demersul artistic. Îi spune Fosse că este ceva ce este și ceva ce nu este, care este mai prezent decât ceea ce este. Este o idee minunată. Tu ai citit și textul original? Da, am citit. Ai mai citit altceva de Fosse? Am început septologia de la Humanitas, care se publică acum, Eu sunt un altul, și toate astea le-am început. Dar nu am dus-o la capăt încă, dar îmi place foarte tare cum Știi că este o adaptare după Fosse în București a lui Crisimian. Nu știu. Am uitat cum se cheamă, se joacă la Arcub. Trebuie să merg. Cu Ofelia Popi și cu... Nu mai știu cine este. Ba, cred că am văzut ceva. Dar nu l-am văzut, dar cred că îmi sună vag familiar. Mă uit imediat. Nu mai știu cum se cheamă. Cineva are să vină, de John Fosse. Am auzit, da. Trebuie să văd.
Da, este la Arcub. Bine, momentan nu se joacă la Arcub. Am impresia că am închis stagiunea. Fie al treilea spectacol. Ca să mă gândesc. Să fie 3. Al treilea e neapărat de la Timișoara, că se face mult teatru bun acasă și nu pot să nu menționez. Dar mult teatru bun se face numai la Național sau și la celelalte? Nu, și la maghiar, și la german, și la aoleu, și la basca. Chiar e un mediu teatral foarte efervescent. Și acum încercăm și noi să ne strecurăm. Deci am văzut la al Teatrului Basca, este în București, celebrul spectacol care a fost amendat la Iași. Da? Da. Că huiduiau unii într-un bar nu știu ce și au venit și le-au dat amendă și actorii au rămas la aoleu. De la aoleu s-au o secvență, da, am văzut. și ei rămăseseră în personaje și când ne-au întrebat cine sunt, au zis numai personaje. Dar e minunat, uite asta, chiar mă gândeam ieri când am fost la Goodbye Lenin, asta ar fi o chestie care ar trebui să se întâmple în teatru. Ăla ar fi teatru absolut, că noi căutăm spontaneitate și adevăr. Da, că să zicem că e un exemplu, un personaj vine și are un monolog și cineva din public e deranjat că acel monolog e prea socialist și pur și simplu nu li se întâlnesc opiniile politice, cum ar fi ca acel om din public să se ridice, să-și spună părerea și actorii să continue să improvizeze și să integreze acea intervenție în spectacol. Știu că e foarte greu, știu că e deranjat și incomod. La FNT a fost un spectacol la fel, un extremist din Portugalia, a avut 2 ani și unii au huiduit. Dar nu ca s-a ridicat cineva să-i spună pe au huiduit. Da. Dar vezi, nu mai referi neapărat la ideile politice, la orice. Da, orice se întâmplă. Un extremist de dreapta și cu da. fascist, nu știu ce. Da, deci orice s-ar întâmpla pe scenă, cum ar fi să avem un teatru în care publicul să poată... Zi un spectacol. Stai să mă gândesc, că mă gândesc. Că sunt multe care îmi vin acum în minte și care mi-au... Să mai joacă Sunt o babă comunistă? Da, minunat, vai ce tare, foarte tare, foarte a fost o chestie simpatică. A fost o chestie simpatică în pandemie, au pus multe teatre pe YouTube registrări de lor. Și la Sunt o babă comunistă au pus exact înregistrarea de la reprezentația din festival. Dar mă vedeam eu punând o întrebare. Wow. Atunci ne-a dat seama. Super tare. Atunci ne-a dat seama care este, că altfel nu-ți dădeai seama. Super tare. Uite, arta comediei al lui Traian Șoimu. La Național? La Național din Timișoara. Foarte bun. E un text clasic despre nu știu ce, magistrat și încearcă ăștia să-l păcălească. E acolo, dar ideea e că toate personajele din viața lui sunt înlocuite cu actorii și el nu-și dă seama. Și e un spectacol foarte bun și un text foarte bun care vorbește despre artă care se confundă cu viața. Și ai Năgeu Traian Șoimu, foarte bun spectacol și acolo face Romeo Ioan, care e actor la Național și cu care sunt bun prieten, face un rol extraordinar, un spectacol foarte bun. Și vreau să menționez și Boala Familiei M, care i-a luat Frim din 2002, cred, la Național din Timișoara. Mai joacă? Rar, dar se mai joacă. Când se joacă, chiar îți recomand. Se joacă un spectacol în 2002? Da. Ăla cred că e record. Da, e minunat. Nu, e record că în București este Oscar Ștantirols, care joacă de 15 ani. Cred că e considerat cel mai longeviv spectacol. Hai să vedem de când este. Incredibil. Boala Familiei M. Și în regia lui Nicky Volz la teatru maghiar, la teatru german, scuze că caut pe telefon. La teatru german, Leon și Lena, unde Boris face un rol extraordinar. Am văzut o montare în București după textul ăsta. Da. Un teatru, nu știu unde. Asta mi-a plăcut foarte tare. Uite, nu găsesc când a fost premiera. Zine acum de cărți. Așa. Ce cărți citești tu? Citești dramaturgie de obicei? Da, citesc dramaturgie. Cel mai mult citesc proză. Deci asta citesc cel mai mult. Dar citesc și dramaturgie. Vișniec, am citit Shakespeare, Chekhov. Îți place Vișniec? Foarte tare. Da? Citit trilogia balcanică, mi-a plăcut enorm. Și te-ai vedea montând un Vișniec? Da, mi-a plăcea foarte tare. Da, doar să-l faci și film pe teatru s-a făcut. Da, e și destul de cinematografie. Acolo sunt niște didascalii și în capul meu încă nu există soluții scenografice și regizorale pentru a rezolva exact ce a zis ea, cu niște apariții și niște dispariții care sunt mai ușor de făcut în cinema, efectiv. Aia zic. Da, dar mi-a plăcut foarte mult. Despre sexul femeii, războiul din Bosnia, cred că se numește, una dintre piesele mele preferate. Da. Profund. Am văzut-o montată de 2 ori în București. Bine, odată în FNT, parcă, și odată la Teatru Masca veniseră mai multe spectacole. Dar zine ce citești acum? Ce carte ai? Acum
Citesc culturile Africii, cultura Africii, al lui Leo Frobenius. E de specialitate, este pe zona de etnologie, pentru că pregătesc un roman despre Africa. Deci, punctual. Okay. Și proză, ce ai citit ultima carte? Ultima carte de proză, stai să-mi amintesc. Ce ți-a plăcut? M-a marcat profund. Quo Vadis, al lui Sienkiewicz. Ok. Sărbătoarea țapului, al lui Iosa. In memoriam, că am vrut neapărat să citesc. Nu citise nimic de el. Ba da, Războiul Sfârșitului Lumii și mi-a plăcut enorm și am zis că trebuie să citesc altceva. Și în Sărbătoarea țapului este pomenit Petronius din Quo Vadis și atunci am citit Quo Vadis. Da, asta a fost relativ recent. Nu, de atunci citesc despre Africa. Zi-ne ce pasiuni mai are scriitorul David Seco. Ce pasiuni, wow! Și după aia am o întrebare care mi-a venit în timp real, așa că o să făcut după aia. Deci toate întrebările de până acum nu ți-au venit în timp real? Nu, în timp real de la cineva pe chat. Ok, am înțeles. Stai să mă gândesc. Ce pasiuni mai am? Viața mea și felul în care o încerc să o duc e foarte legată de ceea ce fac. În sensul în care sunt mereu preocupat de ceea ce scriu și de ceea ce lucrez, încât cam asta e pasiunea principală și mă ocupă foarte mult timp. Cărțile, teatru și filmul, nu? Da, când am o portiță, imediat citesc, văd un film, mă duc la teatru, încerc să rămân mereu în zona asta, îmi place să rămân, mi se pare un teritoriu infinit și minunat. Și atunci asta e pasiunea cu P mare, este povestea în cele 3 domenii și atunci rămân aici cât de des pot. În rest, sigur, îmi place să ies cu prietenii și să mă plimb în natură, dar nu... Călătorești? Îți place? Foarte tare. Ok. Dar pasiunile reale sunt... Încerc ca ele să devină și ocupația. Ele sunt ocupația mea. Ca să zic aici, ai zis că numele tău adevărat este Secoșan. Da. Nu mai știu dacă trăiești. Era în Timișoara un comentator. Suntem rude. Nu sunteți rude? Suntem rude. Asta mi-a venit acum Am înțeles. în timp real. Nu, m-au întrebat profesorii de când mă știu, ești rudă cu comentatorul sportiv Nicolae Secoșan? Nicolae, că nu mai știu. Trăiește, nu sunt rude. Nu. Ok, nu mai știu care dintre ei murise, mai murise unul mai în vârstă, deci nu el. Okay. Nu, trăiește. Dar nu suntem rude, îmi pare rău. Da, sau, Microbist ești? Când e un mondial și e toată febra aia, mă uit. Dar exemplu, acum Timișoara este pe care să promoveze. Are baraj de promovare. Atât de microbist nu sunt, chiar nu mă interesează. Dar, cum să zic, îmi place când e un meci atât de... Când sportul chiar unește oamenii. Păi, vrei să zic când sportul dezbină oamenii? Cluj și fără Cluj. Să te duci să vezi. Da, nu mă interesează atât de tare. Nu se numără printre pasiunile mele. Dar când e un mondial, mă uit. Păi da, ai putea, de exemplu, să te duci la un meci și la un moment dat un personaj să ducă, să fie microbist, să fie spectator. Asta da. Asta nu e dacă în ceea ce scriu la un moment dat îmi voi da seama că personajul meu trebuie să fie microbist sau poate chiar fotbalist, atunci o să cercetez și o să mă las în voia acestei atmosfere. Zine un banc. Ai promis că o să zici un banc înainte de a intra pe cameră, ca să zic așa, bancul Stalin ai promis. Am promis, da, atunci mă țin de cuvânt. Bine, deci... Uite-te la cameră. Așa. Bun, deci... Comitetul Central se reunește, marea adunare, toată lumea acolo în Uniunea Sovietică, sute de oameni în sală, tovarășul Iosif Vissarionovici prezidează și vorbește și toată lumea aplaudă și iar vorbește și lumea aplaudă. Și am dat într-un moment solemn, într-un moment de liniște, cineva strănută în sală. Se lasă o liniște de mormânt și tovarășul Iosif Vissarionovici se uită în sală și: tovarăș, cine a strănutat? Nimeni, nimic. Stalin face un semn, toată lumea din primul rând e împușcată, mor toți. Tovarășul Stalin și mai furios: tovarăș, cine a strănutat? Să mi se spună acum. Nimeni, nimic. Tovarășul Stalin face semn, toată lumea din al doilea rând e împușcată, ca toți, mor toți. Al treilea rând la fel, cine a strănutat? Și întreabă tovarășul Stalin la al patrulea rând: tovarăș, să mi se spună cine a strănutat. Nimeni, nimic.
dă Stalin să facă un semn cu mâna și se ridică un țăran, un om simplu, săracul de el, tremură tot, ca Varga își ține în mână pălăria. Deci, tovarăși, eu am strănutat. La care Stalin, noroc, tovarăși! Super, super. Trebuie să zic și un banc cu Stalin acum, că mi-a provocat. Un banc de Paște. Nu suntem în perioada Paștelui, de asta e. Așa. Intră tovarășul Stalin, care era ateu, cum știm, intră în palatul prezidențial. Primul paznic care era acolo la intrarea în palat, Hristos a înviat tovarășul Stalin. Trece Stalin mai departe, mai dă de un om de serviciu pe acolo, Hristos a înviat tovarășul Stalin. Ăsta de mic, merge mai departe, paznicul de la biroul lui, tovarășul Stalin, Hristos a înviat. Mulțumesc că am mai fost informat. Dar stai, vai, era unul tare de tot, dar nu mai știu. Da, trebuie să zic cu regizorul, te-am amenințat cu regizorul de teatru. Avea cumva preferat, l-am zis de nu știu câte ori în podcast, că să-l mai zic o dată. Care este diferența dintre Dumnezeu și un regizor de teatru? Care? Dumnezeu nu se crede regizor de teatru. Așa este. Așa este? Așa este. Nu este un banc, este o realitate. Da. O confirmă un regizor de teatru. Profesor, ți-ai dorit să fii? Da. Mi-aș dori. Îmi place să... Și mi se pare că e important să transmiți ceea ce înveți. Știi ce urmează acum, nu? Te rog. Partea în care vei da note. Oh, bun. Începem cu tine. Așa. Ce notă meriți pentru prestația de azi? Pentru prestația de azi? Nu știu care sunt criteriile de evaluare. Îmi trebuie și mie o grilă. Păi grila o ai tu. Grila o am eu. Păi tu dai notă, nu eu. Nu, cum să zic, în ciuda bancului de dinainte, nu pot chiar în direct să mă cred Dumnezeu și nici nu dă bine și nici nu simt nevoia. Nu știu, un 8-50, că sigur o fi fost loc să mă bâlbâi mai puțin, să zic chestii mai interesante. Probabil, pe acolo. Eu ce notă merit pentru prestația de azi? Dacă aș fi rău, ți-aș zice că pentru că ai întârziat trebuie să scazi un punct. Corect, atunci îmi dau 9,50 și atunci ajung la 8,50. Așa, bun, zi eu ce notă merit. Îți dau și ție 8,50 pentru că e un dialog și suntem amândoi responsabili. Este o notă colectivă, să știi, o împărțim. Dar tovarășe, păi dacă am zis bacul cu Stalin, păi exact. Tovarășe, nu poate unul burghez să ia 9,50 și unul să ia 8,50. Păi tovarășe, dar nota e colectivă, e la comun. Păi da, atunci scrie să dai 9,50. Doar la tine să scadă. Ai luat țeapă. Nu știu ce să zic. Bun, ce... Îți dau cât vrei, stai liniștit. Ce interviu ai apucat să vezi până acum, din cele luate de mine? M-am uitat la fragmente din cel cu Stere Gurea și din cel cu Andrei Măjeri. Cu Andrei Măjeri, bun. Ce notă merită podcastul în modul general? 10, pentru că este orice inițiativă care promovează dialogul în societate și care pune oameni care fac în general artă, din câte am văzut. Nu știu, ai multe episoade, nu știu, dar în principiu artist, nu? În principiu, dar nu mai artist. Am și excepții, am mai avut și două ziariste, am mai avut... Dar în principiu orice inițiativă care pune față în față oameni cu alți oameni e destul. Adică promovează dialogul și pentru mine asta e destul. Să avem spații unde să se poată discuta, să se poată schimba idei, să se poată transmite informații, opinii, gânduri, să se poată naște polemici. Mi se pare că e foarte important și este un semn de sănătate totuși a societății în care trăim. Deci îți dau 10. Vine acum ce întrebare am ratat eu astăzi. Ce întrebare mi-ai pune David Seco, dacă ai fi în locul meu. Și regula este că spui o întrebare și evident răspunzi la ea. Wow. Dacă mi se pare că că arta poate să influențeze societatea în care trăim și mediul politic, sau dacă e doar un moft burghez și o plăcere retrasă. Păi dacă ai zis cu Stalin, e moft burghez, nu? Nu. Zi. Nu, consider că poate să schimbe și cred că asta este misiunea artiștilor. Adică tu vrei să faci un film cu scopul de a schimba ceva, nu?
Nu, Măcar gândirea, mentalitatea. deci scopul nu trebuie să pornești de la asta ca artist, că acum eu fac ceva care o să schimbe societatea, dar tu, preocupările și ideile tale sunt luate din societatea în care trăiești și de multe ori identifici disfuncționalități. Că nimeni nu face filme fericite despre realități fericite sau nu scrie și totul e roz. Și atunci tu, identificând aceste disfuncționalități în viața ta personală, în viața celor din jur, în viața publică, tu le prelucrezi și atunci speranța este că publicul tău va recunoaște aceste mecanisme, dar din nou e un proces foarte lung. Păi, de exemplu, și Mirciulică recunoaște misoginismul și ți-l arată, Îl practică. Da, e o diferență. E o diferență totuși că și filmele de propagandă ale regimurilor totalitare se poate spune și că recunosc totalitarismul, dar îl recunosc ca pe linia cea mai bună a dezvoltării societății și îl propagă. Dar uite, închei cu ce am citit recent Spațiul gol al lui Peter Brook și acolo, foarte frumos, în încheierea primului capitol, Peter Brook spune că vorbește despre construcția piramidelor din Imperiul Maiaș în America Centrală acum sute de ani și cum cei care le construiau, sclavii care trăgeau piramidele, care trăgeau blocurile de nu știu câte tone, le trăgeau în spate, le împingeau, mureau cu sutele pentru că nu aveau niciun mecanism ca să eficientizeze urcarea. Peter Brook face foarte clar că teatrul este un joc. Da. Copiii acelor sclavi care stăteau pe lângă părinții lor își cărau jucăriile în mici vehicule cu rotițe. Și le-a luat sute de ani să-și dea seama că dacă pun roțile alea la pietre, ceva radical o să se întâmple. Și cu asta închei, cu faptul că Peter Brook observă că scena are roți. E o jucărie cu roți. Înainte să-mi pui și mie o întrebare, trebuie să vorbim foarte pe scurt, că deja adoram mult, despre TIFF. Știu că anul ăsta, mi-ai spus înainte, asta va apărea exact înainte de TIFF interviu, Okay. Anul ăsta vei scrie la revista Aperitif. Da. Ce s-a pentru tine TIFF? TIFF e cel mai mare regal cinematografic de pe teritoriul României. Poți să vezi câte filme vrei pe zi, să te întâlnești cu oamenii care le-au făcut și să schimbi idei cu o industrie întreagă. E minunat. E minunat pentru că, din nou, este un spațiu imens de propagare a ideilor bune, a perspectivelor, a artei și avem nevoie de cât mai multe. Este un loc în care respiră societatea. Societatea respiră când poate să facă artă. Și ce înseamnă pentru tine că vei scrie pentru Aperitif? Băi, nu pot să zic exact, sunt foarte curios. Da, e o onoare, e o plăcere, e o bucurie, e o mare bucurie, dar n-am mai făcut asta, nu sunt specialist în critică de film. Am înțeles, da. Nu am mai făcut interviuri, deci aștept, sunt nerăbdător, sunt bucuros, dar sunt nerăbdător. Dacă va lua interviuri bune, să știți că la mine am învățat. Dacă va face gafe, este pentru că nu m-a ascultat. Bun. Aha, am înțeles, ok. Zi-mi acum ce întrebare ai pentru mine. Trebuie să am o întrebare pentru tine? Dacă ai. Când termin cartea? Păi când trebuie să încep. Păi bun. Când, în ce zi, în ce dată? Promit că o să termin până vin la Cluj. Da? Perfect. Și atunci ne întâlnim la Cluj și discutăm de ea. Da, dar o să și scriu despre ea. Asta e partea proastă. Asta eu sper să e partea bună. Mulțumesc. Glumesc, nu știu exact. Să scriu, dar la final am o provocare pentru fiecare. De obicei pun pe invitați să caracterizeze întregul episod printr-un singur cuvânt. Însă pe David o să-l pun să găsească un titlu potrivit dacă acest episod ai fost un film. Ce titlu ar pune? Wow! Și acum trebuie să stau să răspund așa, că nu pot să stau 5 minute pe gânduri. Cel mai bun titlu, eu nu mai știu ce scriitor a zis asta, este ăla care ți-a venit primul. Păi, de unde știu că mi-a venit un titlu acum? Păi nu, de-aia ideea să nu te gândești foarte mult. Ok, am înțeles. Dacă vrei zic și gluma cu, nu mai știu cine a zis-o, cu trompetele, nu? Știi aia cu trompetele? Nu mai știu care scriitor e pus să aleagă titlul unei cărți. Maestre, îmi citești mie cartea. Cartea e foarte bună, dar n-are titlu. Dom'le, lasă că nu trebuie să-ți citesc. Zi, ai trompete în carte? N-am trompete, cum să trompete? Tobe ai? Nu, perfect, iată ce mai bun titlu. Nici tobe, nici trompete. Wow!
Wow, ok. Păi noi avem tobe în discuție. Evident că nu. Avem trompete. Nu, asta e cel mai bun titlu. Nici tobe, nici trompete. Dar e plagiat, nu merge. Cum se plagiat? E schimb de idei. Artă e un spațiu liber. Nici tobe, nici trompete. Cam atât despre David Seco. Mulțumesc mult pentru... Cam atât pentru săptămâna asta. Voi o să vedeți dacă a făcut calculul corect exact în săptămâna în care va începe TIF. Sper să fie făcut calculul corect. Numai bine!